Bună ziua tuturor! Dispoziții prin convocare cu convocăm ședința ordinară. Fidește la întrepă primarul Comunei Băcuț, Suceava, având în vedere literatul secretarul general al Comunei Băcuț, înregistrat cu numărul 1181. De data de 30 a 4 2026, prevede de articolul 133, alineatul 1, articolul 134, alineatul 1, litera A, alineatul 2, alineatul 3, litera A și articolul 196, alineatul 1, litera B, din ordonanța de urgență a Guvernului numărul 57 pe 2019 privind codul administrativ dispune. Articolul 1. Se convocă Consiliul Local al Comunei Băcuț la data de 7/5/2026, ore 14:30, în ședință ordinară care se va desfășura la sediul Primăriei Comunei Băcuț, cu participare fizică a consilierului conform proiectului ordine de zi anexat la prezența dispoziției. Documentele scrise în proiectul ordine de zi a ședinței sunt puse la dispoziția Consilierului Local al Consiliului Local al Comunei Băcuț în format electric și electronic. Articolul 3. Proiectele de hotărâri scrise pe ordine de zi însoțite de documentele prevăzute de lege se trimis spre avizare Comisiei pentru Programe de Dezvoltare Economică-Socială, Buget, Finanțe, Administrarea Domeniului Public și Privat al Comunei, Agricultură, Gospodărie Comunală, Protecția Mediului și Turism. Comisiei pentru Administrație Publică Locală, Juridică, Disciplină, Apărarea Ordinii și Liniștii Publice a Drepturilor Cetățenilor. Comisiei pentru Învățământ, Sănătate, Familie, Muncă și Protecție Socială, Activități Social-Culturale, Public și Protecție Copilului. Articolul 4. Cu privire la proiectele de hotărâri menționate se pot urma și depune amendamente în condiția articolul 138, aliniatul 12 din ordonanța de urgență a Guvernului numărul 57 din 2019 privind codul administrativ. Articolul 5. Prezenta dispozițiilor articolului îndeplinire de secretarul general al Comunei va fi comunicat instituției prefectului județul Suceava și poate fi contestat în condiții legii Consiliului Administrativ numărul 554 din 2004 cu modificări și completări ulterioare. Proiectul ordine de zi a ședinței ordinare a Consiliului Local al Comunei Băcuț din data de 7/5/2026, ora 14:30. Punctul 1. Prezentarea procesului de luare la ședința Consiliului Local de data de 15/4/2026. Punctul 2. Prezentarea adreselor instituției prefectului județul Suceava, numărul 6614, per 3/17 din 17/4/2026 și numărul 6615 din 17/4/2026. Punctul 3. Proiect de hotărâri privind aprobarea bugetului local al Comunei Băcuț pe anul 2026, numărul 15 din 31/3/2026, inițiator primarul Comunei. Punctul 4. Proiect de hotărâri privind decontarea cheltuielor de transport pentru personal didactic neafectist pentru lunile ianuarie-februarie 2026, numărul 17 din 29/4/2026. Inițiator primarul Comunei. Punctul 5. Proiect de hotărâre privind aprobarea contului de execuție a bugetului local de venituri și cheltuieli pentru trimestrul 3 al anului 2026, numărul 18 din 29/4/2026. Inițiator primarul Comunei. Punctul 6. Proiect privind stabilirea ajutoarelor de urgență care se pot acorda din bugetul local al Comunei Băcuț în conformitate cu prevederile legii numărul 196/2007 privind venitul minim de incluziune cu modificări și completări ulterioare, numărul 19 din 29/4/2026, inițiator primarul Comunei. Și punctul 7, prezentarea adresei numărul 106 din 16/4/2026 a SC Top Green Power SRL, prin care se solicită construirea unui drept de acces, utilizare, modernizarea drumurilor scrise în CP 39/917 și CP 39/921. Domnul președinte, vă rog. Cine este pentru aprobarea proiectului de ordine de zi? Toată lumea, da? Împotriva abține. Mulțumesc. Doamnă secretar, vă rog. Proces verbal încheiat astăzi, 15/4/2026, în ședința ordinară a Consiliului Local. În dispoziția primarului Comunei Băcuț, numărul 40 din 7 aprilie 2026, a fost convocat Consiliul Local al Comunei Băcuț la sediul primăriei în data de 15 aprilie 2026, orele 13:30, prin moțiune de convocare în ședința ordinară. Se face apelul nominal și se constată că sunt prezenți 11 consilieri din cei 13 consilieri convocați, lipsind nemotivat domnul consilier Soima Vasile și Pecan Munț Vasile, ședința fiind legal constituită, puntându-și desfășura lucrările, având în vedere că este conform prevăzut de lege. Președinte de ședință este ales domnul Grigore Dumitru Gerda, prin hotărârea Consiliului Local Bălcăuț numărul 11 din 23 martie 2026. Secretarul Comunei informează Consiliul Local potrivit prevederilor articolului 228 din ordonanța de urgență a Guvernului numărul 57/2019 din codul administrativ, că alesul local, aflat în conflict de interese în condițiile prevăzute de partea 1 titlul 4 din legea numărul 161 din 2003 modificările și completările ulterioare, are obligația
abțină de la emiterea sau participarea la emiterea ori adoptarea actului administrativ, de la încheierea sau participarea la încheierea actului juridic respectiv, care ar putea produce un folos material pentru sine sau pentru soție sau ruda activ până la gradul al doilea inclusiv, orice persoană fizică sau juridică față de care alesul local are calitate de debitor al unei obligații, o societate la care deține calitatea de asociat unic, o altă autoritate din care face parte, orice persoană fizică sau juridică alta decât autoritatea din care face parte, care a făcut o plată către aceasta, asociație sau fundație din care face parte. În exercitarea funcției, alesul local sau consilierul județean, aflat în una din situațiile prevăzute la alineatul 1, are obligația să anunțe la începutul ședinței Consiliului Local, respectiv al Consiliului Județean, interesul personal pe care îl are la adoptarea hotărârii respective, anunț care se consemnează în mod obligatoriu în procesul verbal al ședinței. Actele emite, ori adoptate sau încheiate cu încălcarea prevederilor de alineatul 1 sunt numite de nulitate absolută. De asemenea, doamna secretar informează consilierii că, potrivit articolul 139 din ordonanța de urgență a Guvernului numărul 57 din 2019 din Codul Administrativ, cu privire la adoptarea hotărârilor Consiliului Local și se stabilește de către consilierii locale Consiliului Local ca votul să fie conform articolul 139 alineatul 5 litera prin ridicarea mâinii. Domnul consilier Rusache Vasile anunță că nu va participa la dezbatere și la vot la punctul 3 al ordinii de zi, proiect de hotărâre privind organizarea aparatului de specialitate, aprobarea organigramei statului de funcții și numărului de personal pentru aparatul de specialitate a primarului Comunei Bălcăuți, motivat de faptul că soția sa este angajată a primăriei Comunei Bălcăuți. Se prezintă ordinea de zi a ședinței de data de 15 2026, după cum urmează. Prezentarea procesului verbal de la ședința Consiliului Local din data de 23 martie 2026, proiect de hotărâre privind aprobarea planului de analiză și acoperire a riscurilor, indicatorii primarului Comunei, proiect de hotărâre privind reorganizarea aparatului de specialitate, aprobarea organigramei statului de funcții și numărului de personal pentru aparatul de specialitate al primarului Comunei Bălcăuți Județean. Se supune la vot ordinea de zi și este votată cu 11 voturi pentru, după care secretarul Comunei prezintă primul punct al ordinii de zi și anume prezentarea procesului verbal de la ședința Consiliului Local din data de 23 martie 2026. Se supune la vot și este votat cu 11 voturi pentru. Se trece la următorul punct al ordinii de zi, proiect de hotărâre privind aprobarea planului de analiză și acoperire a riscurilor. Domnul primar prezintă referatul de aprobare și explică că planul de analiză și acoperire a riscurilor reprezintă documentul care cuprinde riscurile potențiale dintr-o unitate administrativ-teritorială, măsurile, acțiunile și resursele necesare pentru managementul riscurilor respective și se actualizează anual. Autoritățile administrației publice locale asigură aplicarea măsurilor privind activitățile de apărare împotriva incendiilor cuprinse a planului de analiză și acoperire a riscurilor care se întocmesc la nivelul localității. Având în vedere că nu sunt dezbateri, se supune la proiectul de hotărâre și se votat cu 11 voturi pentru. Înainte de a se începe discuțiile, de la punctul 3, domnul Rusache Vasile părăsește sala de ședință. Se trece la punctul 3 al ordinii de zi, proiect de hotărâre privind reorganizarea aparatului de specialitate, aprobarea organigramei statului de funcții și numărului de personal pentru aparatul de specialitate al primarului Comunei Bălcăuți. Domnul primar prezintă referatul de aprobare și explică că, luând în considerare adresa numărul 4462 din 12 martie 2026, transmisă de către instituția prefectului județul Suceava, înregistrată în primăria Comunei Bălcăuți, prin care a fost comunicat numărul maxim de posturi stabilit ca urmare a aplicării prevederilor articolului 35 alineatul 1 din ordonanța de urgență a Guvernului 7 din 2026 pentru modificarea și completarea unor acte normative, precum și pentru adoptarea unor măsuri pentru creșterea capacității financiare a unităților administrative teritoriale, s-a inițiat proiectul de hotărâre prin care se propune reorganizarea aparatului de specialitate, aprobarea organigramei statului de funcții și numărului de personal pentru aparatul de specialitate al primarului Comunei Bălcăuți, explicând că s-au desfințat 6 posturi, din care un post ocupat, după care prezintă nota justificativă privind impactul financiar al măsurilor de reducere a numărului maxim de posturi în vederea aplicării prevederilor ordonanței de urgență numărul 7, explicând cum va fi noua organigramă. Având în vedere că nu sunt alte dezbateri, se supune la vot proiectul de hotărâre și este votat cu 10 voturi pentru. Domnul Crăjinov Stubangiel se înscrie la cuvânt și prezintă problema doamnei Grigoria Viorica de la Cotul de la Biserica Negostina, explicând că sunt probleme cu scurgerile de apă și apa intră la femei. Domnul Grigoria Dumitru Cezar, președinte de ședință în cadrul Consiliului Local, nemai fiind înscriere la cuvânt, domnul președinte de ședință declară închisă ședința ordinară a Consiliului Local Bălcăuți în data de 15 aprilie 2026 și mulțumește domnilor consilieri pentru prezență și raportul avut la bună desfășurare a ședinței. Dacă sunt discuții cu privire la subiectul verbal, dacă nu supun la vot, cine este pentru?
Împotrivă, să fim cineva. Punctul 2, pe la secretar, sunt două adrese ale instituției prefecte. Eu adresele de la și trimis la materiale. Adresa cu numărul 6615 din 17/4/2026 se referă la respectarea caracterului obligatoriu al votului secret în cazul adoptărilor hotărârilor privind nominalizarea unor persoane. Noi de regulă am respectat articolul 139 alineatul 4. Problema se pune în momentul în care se votează electronic. La noi nu e cazul, instituția prefectului ne avertizează că utilizarea votului deschis sau a votului electronic, în cazul în care privesc persoane, contravine prevederilor legale. Deci, cred că asta este cel mai important. Și prin adresa numărul 4614 din 17 aprilie, instituția prefectului solicită includerea corespondenței instituției prefectului pe ordinea de zi a ședințelor Consiliului Local. De asemenea, eu mereu am spus că după procesul verbal, ei asta solicită că adresa scrisă a instituțiilor consilierilor și punctul 2 din ordinea de zi a ședințelor să fie adresele instituției prefectului. La noi se respectă chestia asta, cât fiecare dată la un. Așa, ce vreau să vă mai anunț? Începe depunerea declarațiilor de avere și interese. Data de 10 iunie este dată limită. Nu știu când ne mai întâlnim noi în ședință, așa că vă rog frumos să începem procedura de depunere a declarațiilor de avere și de interese. Punctul 3, aprobarea bugetului. Da, la bugetul local, am să vă citesc câteva din ceea ce am spus la buget, dacă vreți mai multe informații, să vă scris la notabil. Deci, în bugetul pe anul 2026, propun pentru asociații și fundații suma de 6.000 de lei, atât pentru Cozacioc, cât și pentru Cervona Păreană. La culte am cere 6.000 de lei Biserica Ortodoxă Negostina, 6.000 de lei Biserica Ortodoxă Bălcăuți, 3.000 de lei Biserica Ortodoxă Ropeni. Alte cereri nu am avut până în momentul de față. Ca și anul trecut, vă propun ca la final de an, în luna decembrie, să oferim acele cadouri copiilor de la școală. Și anul trecut și anul ăsta mi-aș dori de 1 iunie măcar să le ofer o prăjitură și un suc. Am dat și anul trecut, vă propun ca și anul acesta să mergem pe aceeași idee. De asemenea, avem reparațiile la DC35, plombări, casetări. Am prins suma de 400.000 de lei. La ramuri, sub același format, propun 20.000 de lei. În jur de 3 milioane jumate este promotul pentru drumul de la Gropeni, care trebuie să o plătim în fiecare an. La ajutare de urgență propun suma de 25.000 de lei. În ceea ce privește investițiile, apa și canalul 125.000. La multianual 1, dar și la multianual 2. În total 3.300. La piste avem 110.000 lei. Gard, achiziționarea tractorului 350.000 de lei. La fug am prins 55.000 de lei. Sper ca până în luna august fugul să fie terminat. Suntem cu avizul la Consiliul Județean deja și ne apropiem de final, zic eu. Sper să reușim să facem anul acesta cât mai rapid. La eficientizare Bălcăuți 90.000 de lei. Școala Negostina, eficientizare 2.000 de lei. Aici proiectul a fost depus. A fost declarat eligibil. Punctajul este destul de bun și am speranțe că o să prindem eficientizarea și la școala Negostina. Încheiem dotările școlilor din comună, proiectul. Am făcut recepția la eficientizarea de la Bălcăuți în această săptămână, 2. Încheiem și acolo. Mai avem iluminat public faza a doua. Astăzi am demarat procedura pentru a da execuția lucrărilor, ordinul de începere. Și, în mare parte,
Cam asta aș propune pe anul ăsta. În rest, sunt chestii de funcționare, salarizare și restul care, dacă mai doriți detalii, vă poate da la următoare. În proiectul care l-am prins cu angajarea celor două posturi jumate, unul de asistent social, unul de asistent comunitar și acel jumate de normă de consilier școlar, avem și posibilitatea reabilitării unui birou. Lucrăm acum la arhivă, pentru că nu s-a făcut arhivarea de foarte mult timp. În urma căreia arhiva intenționez să o mut la Căminul Bălcăuț. Și ne-aș dori ca acea sală să devină un birou. Voi lua legătura cu un proiectant. Proiectantul și dirigentele de șantier îl vom plăti în fonduri proprii. Am prins bani și la proiectul ăsta, nu știu, de 10.000 de lei. Și să încercăm ca din acea sală unde arată cum arată un arhiva, să facem totuși un birou care să arate cât de cât, în care se poată să-și ducă activitatea cele 3 persoane care vor fi angajate de posturile despre care v-am informat, posturi care vor fi salarizate, bugetate din fondurile europene. Eu cred că în mare parte am prins cam, dacă am omis ceva, am să mai intervin. Dacă aveți întâlnire. Vă rog, dacă sunt discuții, întrebări. La școală, ca să înțeleg. Da, la școală. Vă citesc că am dat și la școală. Din bugetul local pentru școală am prins suma de transport, navetă, personal, tactic și auxiliar 25.000 de lei. Aici suma este foarte mare, ceea ce cere școala, și am să rog consilierii care, sau consilierul, cred că singurul consilier este Consiliul de Administrație a școlii, să încerce să discute într-o ședință, să facă în așa fel să mai reducă din cheltuieli, pentru că bugetul local la o comună cum e Bălcăuț nu permite suma întreagă. Ajungem la undeva la un 5.000 de lei pe lună. La 10 luni de zi, la 50.000 de lei, ca să susținem doar naveta școală. Eu cred că s-ar putea găsi soluții. Am văzut alte primării de contează doar abonamentele. Abonamentele nu sunt așa de scumpe. Sau, nu știu, dacă sunt cadre didactice care vin din aceeași direcție să vină cu aceeași mașină, eu cred că școala ar putea găsi modalități de a face un pic economie, pentru că este mult mai mult pentru bugetul Comunei Bălcăuț să asigurăm toată naveta cadrelor didactice pe timp de un an de zile. De-aia am să vă rog să luați în discuție lucrurile astea. V-am spus, în prima fază, da, anul trecut am reușit totuși să plătim tot ce ni s-a cerut. Până în noiembrie-decembrie ne-am trimis în aprilie sau martie cererea. Nu mai decontăm retroactiv. Dar devine din ce în ce mai greu, având în vedere motorina s-a scumpit, probabil și sumele vor fi și mai mari decât atât. Nu ne putem permite să achităm toată naveta care vor fi. De aceea eu cred că și-aș ruga pe conducerea școlii, Consiliul de Administrație, să găsească soluții să mai scadă din cheltuieli. La reparații curente 6.000 de lei, bunuri și de natură obiectelor de inventar 7.000 de lei, deplasări interne 4.000 de lei, alte cheltuieli, bunuri și servicii 5.000 de lei și la active fixe 60.000 de lei. Ăștia sunt banii pe care propun din bugetul local pentru școala Bălcăuț. Înseamnă 60.000 de lei la active fixe? La investiții, am înțeles că e vorba de șoplonul de la Bălcăuț. Am argumentare aici, dacă vreți vă citesc, făcută de conducerea școlii și o anticalculație care... Șoplonul de la școală nu. Vechi. Jos. Nu s-a plătit acum, nu m-am luat. Eu așa țin, am aruncat. Sunt mulți bani la școală pe produse de igienă. Nu, deci 60.000 de lei am aruncat acum 2 ani, cred. Probabil nu s-au cheltuit și... Și nu s-a plătit ce s-a făcut acum. Am să rog să pui întrebările de vigoare la școala la Păi, eu am cererea, am argumentarea și citesc ceea ce mi s-a cerut. Noi am aprobat 60.000 de lei pentru școală. Poate nu s-au cheltuit atunci, bănuiesc, nu știu. N-au ajuns bani pentru școală sau nu înțelegem. De așa cere... Poate așa ajuns și nu s-au plătit, nu știu ce să zic. Cum se construiește și cum se construiește. Da, Chiar am fost întrebat de tău, am împreună cu Consiliul de Administrație. Chiar se poate pune întrebarea și la școală.
în Consiliul de Administrație. Dacă știți, spuneți să se face și o Nu știu mai mult decât ceea ce... Adică a virat primăria școlii banii și școala n-a făcut șopul, nu înțeleg. Eu nu am virat niciun primărie școlii pentru șopul când am fost primar. Și nici domnul Săman n-a virat în sensul că s-a făcut lucrarea și nu s-a plătit? Probabil că nu. Nu știu mai multe detalii în momentul ăsta. Da, în sfârșit. Bun. Dacă mai aveți întrebări, dacă nu se pune la vot proiectul de buget, cine este pentru? Toată lumea? Împotrivă, abțineri, mulțumesc. Încă ceva vreau să vă spun, să știți că ajutoarele de urgență, începând din acest an, se mai împart. Până acum se dădeau cumva la un loc. Acum s-au împărțit în 3 categorii. Ajutare de urgență pentru persoane, pentru urmași, ajutare de urgență pentru în caz de incendiu și mai există posibilitatea acum le-au făcut 3 categorii, dar tot pentru asta se acordau și până acum. Și mai este o posibilitate, a 3-a categorie, pentru pachete la persoane nevoiașe. Am să iau un calcul și lucrul ăsta, nu știu, spre final de an, dacă vor fi bani, nu garantez 100%, s-ar putea face câteva pachete pentru persoane nevoiașe. N-am făcut până acum, dar intră tot aici la capitolul ăsta, am vrut să vă detaliez acest lucru și nu fiți în necunoștință de cauză. La punctul 4, naveta care practice pentru lunile de ianuarie și februarie. Da, aici la Naveșă am spus și chiar, mă rog, consilierul care reprezintă domnul local să discute la Consiliul de Administrație. E vorba de naveta pe ianuarie-februarie care ne cere școala pentru anul 2026. Sindicatele dau judecată. Sindicatele pot să dea în judecată, problema e că trebuie să ne dea și bani, să putem da cu drag le dăm. Dacă ar fi bani de la bugetul local, da, înțeleg. Dar în momentul în La care... noi cam să o dați, să știți. Adică... Nu trebuie ca să dăm. Să vedem ce... Nu, dar noi n-am venit să nu O să ne vedem, dăm. dacă ajungem în Acum instanță. știți să nu se exagereze. Dar... Adică Dacă le anul dați, de ce le dăm și așa? Nu, dacă nu le Dar dăm, nu au de ce să mă dea, pentru că eu am făcut o Știu, lucrare asta de mereu. nu, dacă nu dăm, sindicatele le dau să ajungem în punctul ăla. Eu zic că... Da, deja mi-au anunțat. I-am zis să mai tăiem din Am naveta. spus 5.000 de lei. Din ce mi-a trimis, apare 3.300 pe luna februarie și Eu știu că anul trecut cam atât era pe mult, 5.000 de lei, dar dacă să mă fica ceva... 3.300 de aveți pentru. Deci ianuarie 3.964 și februarie 3.387. Da, În dar aici care aveți, sunt eu să aveți în evidență faptul că au fost vacanțe. Da. În luna întreagă ajunge pe la 5.000 de lei. Da, variază sumele. Având în vedere vacanțele, în vacanță probabil unii care sunt concediu și nu plătește la vreme. Așa cred, nu știu, dar eu știu. Pentru că am văzut că variază, dar au fost și sume de 5.000. Da. După la vot, cine este pentru? Potrivă, ține, mulțumesc. Punctul 5, proiect de hotărâre privind aprobarea fondului de execuție a bugetului local de venituri și cheltuieli pentru trimestrul 1 al anului 2026. Da, codul de execuție al trimestrului 2026 a fost publicat pe site-ul primăriei și avem încasări, venituri totale de 2.988.426,61 și total cheltuieli 1.918.969,30. Eu am o întrebare legată de clasificare cu plecată economică și la 5911 tot asociație și fundație, aveți suma de 1.500 de lei. Cine sunt beneficiarii acestei sume? Da, aici e vorba despre asociațiile de pe funcționale de la capitolul 51. Aici plătim filiala Fort Suceava, care ne asigură auditul. Mai este Asociația Comunilor din România. Aici, deci filiala o plătim 3.300 lunar. Asociația Comunilor plătim 1.600 anual. Și mai avem o asociație AGAR, care plătim 8.000 anual. Deci totalul la aceste 3 fundații anualului de 49.200. Asta au fost plățile făcute până la 31 mai. Ce este pentru acest proiect de hotărâre?
Punctul 6. Proiectul de stabilire a starea de urgență care se pot acorda din bugetul local al Comunei Mădălăi, în conformitate cu prevederile legii 1906 din 16 din venitul minim de incluziune, modificare și implementare. Aici am detaliat anterior, începând din acest an, s-au împărțit cele trei categorii pe care se pot acorda ajutoare de urgență, dar și aici sunt criterii în funcție de venituri, în funcție de gradienă și multe criterii. Nu poate oricine, chiar dacă, de exemplu, nu are niciun venit, dar are 50 de ani de grădină sau 30 de ani de grădină, asta este. Am un caz la Nivostina, Sorin, cred că o cunoaște, sunt spatele școlii acolo. Nu am cum, sub nicio formă am încercat să-l ajut. Are grădină, e un singur urmaș, nu are niciun venit, trăiește cum trăiește și nu prea găsesc, am discutat așa ce are. Deci aici, la ajutoare de urgență, toată lumea crede că sunt niște criterii, trebuie să respectăm legea și eu zic că nu sunt discuții. Ajutorul de urgență acord de 2000 de lei până în acest an, având în vedere inflația și devalorizarea și toate la un loc, eu vă propun ca din anul ăsta să fie 3000 de lei pe persoană. Aș vrea să intervin aici legat de suma de primul de lei pentru situația în care trebuie să repatriați o persoană. Eu m-am confruntat cu situația asta și atunci când repatriați un om, mi trebuie obligatoriu să fiu din zi. Atunci când am murit acest refugiat care a stat aici la mine, m-a costat 5500 de lei numai să scriu. Deci dacă puteți, eu sperăm să nu avem astfel de cazuri, dar suma nu ajută. Bine, e bine reviță și 3000, dar 4000 cred că se ajută un an. Asta e ceea ce cred eu. M-am confruntat în mormântarea acestui om, m-a costat peste 10.000 de lei. Bun, dar nu sunt numai refugiați pe plan. Nu, mă refer când trebuie să repatriați ca să aduceți sicriu din orice țară, nu aduceți un sicriu normal. Deci un sicriu. Dar nu știu dacă repatrierea intră în atribuții. Nu intră în atribuții, dar Consiliul Local poate să acorde un ajutor. Mai mare de 3.000 fără le-am, dar eu am fost ca o propunere, dar nu spune să l-am dat nu. Asta e singurul chestiune la există termenul cadran care asta și repatrierea? Noi în regulament avem că am avut și cazul și am mai dat, era domnul Saci. Era diferit? Nu era diferit. Eu toate aveam la fel. Țineți spus, domnul primar de la Gropeni, când am avut cineva un biscol nebun, da. Da, și atunci am dat 500 de lei. Atâta puteam să dăm, numai 500 de lei. Ăsta este ajutorul din partea noastră. Nu înseamnă că trebuie să acoperi tot. Adică ajutorul este dacă un cetățean din comună, cu nevoi, Scrie cazul de decesului unei persoane în străinătate pentru repatrierea căruia familia trebuie să suporte costuri foarte mari. Asta aceasta nu poate să trece în finanță obligație legală în plată de primul. Nu scrie și tot transport. Păi nu. Noi ajutăm cu ceva. Cum nu l-ajută nici 3.000, nici 4.000. Dar mă refer scade din costurile de mormântare, care sunt foarte mari în cazul în care repatriezi acel om. Într-un sicriu special. Dar și care familie se cadrează în ajutorul ăsta? Familie defavorizate cu... Da, toți familiile defavorizate, pentru că toate ajutoarele astea se dau în baza unei anchete sociale a veniturilor de la FIS. Adică condițiile sunt aceleași, tot sunt în baza legii 196. Eu vreau să vă supun atenție în următor aspect. Să zicem că am pus suma de 25 de lei, pot să pun și 5.000 de lei dacă doriți neapărat ajutorul de urgență. Suma pe care eu pun este 25 de lei. Să zicem 5 persoane, 3.000, 5 persoane, iau acel 5.000. Ce se întâmplă dacă un amolet al 6-lea are nevoie de ajutor și nu mai are niciun leu? Prin rectificări, cum se face? Chiar dacă ai gândit de rectificat. Eu vă spun că suma nu ajută. Dacă dumneavoastră eu o supuneți, îi spuneți majoritatea nu și gata, asta este. Eu zic că avem timp, anul viitor să nu avem de răbdăceasă, nu știu. Bine, cum vreți? Asta este propunerea mea, vreau să spun să avem convârșit. Cine este de acord cu propunerea domnului primar de superviza acest proiect? Suma de 3.000? Nu, dar iertați, pe această sumă de 3.000 să fie modificată 4.000. Vă rog să spuneți să fiți prost. Dar la toate ajutoarele sau doar la repatriere? Doar pentru repatriere. Ce se face la 4.000? Nu moră de seara. Dacă vorbim de repatriere, se poate da pe repatriere? Specificând. Da. Aveți mai mult. Și ajutorul rămâne de 3.000 la persoane. Și 4.000 la... Ați citit cum? E separat pentru fiecare. Da? Pe persoane de origine.
Dacă are probleme, Mai vedeți că repatrierea se referă tot la persoanele vulnerabile. Deci unul dintre vulnerabili care are o persoană și nu are înțelegătate. Dacă este ok aici cu veniturile, nu ia, chiar dacă repatriază. dacă nu se poate legal, deci mai... Deci repatrierea se referă numai la vulnerabilitățile familiei. Am înțeles, nu vom referi la faptul că acele scopuri sunt mult mai mari pentru partid, că acest ajutor și la noi pentru mormântare. Omul se cumpere un secret, s-a speculat... Da, dar corporalitatea nu sunt de acord. Ba da. Deci, corporalitatea sunt Se duce unul sărac și noi mergem și atât de o familie. familie diferită, acum nu mai e cazul de a remunera normal. Doar de străinătate, nu-i doar de local. Aduceți un om din străinătate, nu mă puneți în portbagaj și aduceți drumul sau dacă e un secret special, pentru că e un drum foarte Bun, mult. dar eu n-aș face diferență între ajutoare. Asta mi se spune. Sunt mai multe posibilități de a ajuta. Și biserica poate să Da. și Dar costurile sunt mult mai mari. sunt de acord. Și când îți arde casa, Și acolo, dacă se vezi cum e Aici, da? vrea Dumnezeu de eliminare, de toți Putem ajuta, dar Este spune legal, că anumite specificăți Putem în pentru Consiliul ce persoane au drepturi și nu sunt mulți deșteptați Vorba de aici, domnul consilier. să fie acolo trecut. Nu este discriminare de categorie în cazul ăsta. Nici cel care ia de casa doamnei care Ferească Dumnezeu. Aici, să aibă o șansă de... da, aici se pune problema de dezbatere. Atunci facem 3500 pentru toată lumea și toată. El atunci ia un ajutor de 3500. Dacă se ridică la 2000 la 3500, va anul Nu se ferească Nu, Dumnezeu. 3000. A spus dumneavoastră. au fost 2000. A fost 2000. Cum? 1500. Pentru anual, am pus 1000 plus. 1000 și cu 2000 să ce ajutăm? Au de sistemul cu se votează majoritatea mare. Și da, deci... Bun, haideți să spunem la cele două propuneri și Deci, care este prima propunere? atunci, 4.000 de lei doar pentru repatriere. Doar pentru decesul unei persoane în străinătate. 4.000 de lei pentru repatriere. Da. Cine este pentru? Unei paranteze trebuie să punem pentru familie. Am explicat, condițiile de acordare sunt aceleași. Dar să fiu specificate. Că deci el zicea că nu are străinătate dacă România are 50 de ani. Nu, dar zicem doamna Eva Tropeni, nu, dar vă zic eu doamna Eva Tropeni, ultima casă pe dreapta, are ajutor social. Eu când am lucrat, acum nu știu, are sau mai. Ea are copii în străinătate care lucrează. Da. Nu. Îi decedează fata acolo, Doamne ferește, presupunem. Și doamna nu are cu ce să o aducă. Cum facem? Ea până ajutor social, vine la primărie. Nici cu 4.000 nu se poate aduce. Bine, dar ajutăm. 4.000 noi, 4.000 biserica, 3.000 pocăiții și aduce fata acasă. Eu nu așa fel. Cine este pentru? Și dacă e angajat acolo și statul italian, german, nu ajută, dacă e angajat cu altul, iar nu primește nimic, pentru că nu are cum să vede de contract. Dacă lucrează la negru. Nu mor, nu mor, nu. Da, da, și voi trebuie să E bine să nu bătăm cine mare străinătate. Eu numai să văd că avem din nou întâmplare. Eu m-am confuzat și m-am zis. Dar ce am propus? Da, dumneavoastră aveți dreptul ca și consilier să spuneți. Da, dar situația de față nu era cazul României să repatrieze, e Ucraina. Deci nu era cazul României și niciun formă. Iar în cazul dumneavoastră, domnul Ședru, nu se putea acorda ajutor de... Știu, stați-mi știți asta, dar trebuia să Asta facem... este de discuție. Dar mă refer că primăria nu putea ajuta. Dar noi nu mai avem refugiați. În schimb, da, avem foarte mulți oameni în străinătate care lucrează. Doamne ferește, nu dorim așa ceva. Dar cred că e Cum a zis și domnul Sadovean, la unul care îi arde casa, îi dă 3.000. Da? Eu nu zic că nu e o pierdere dacă moare în străinătate. Dar ăla a pierdut tot, da? Și de 3.000. Viața umană e mai puțin la Nu e viața casă. umană. Ce viața umană? Pentru că omul moare. Și vrei să duci acasă în urmă pe el. Ok. Și acolo dai 4.000. Și aici pierzi tot și Dar facem 4.000 la toată lumea și auzi, ceva și plus, vă rog să votați. Supunem la votul propunerea domnului Petru. Da. Cine este pentru? Deci, Naidor, Șoiman, Paraseniu. facem discriminare. Facem toți la fel. Propune.
Nu am stat să la profil. Mai e cineva Este pentru? foarte bine că ați mărit, o felicitări, nu am fost cu nimic. Eu nu consider că un om dat să stat la Cine este profil. pentru propunerea? Deci eu vreau, dacă se ajută, să se ajute în mod, să ajute în mod egal. Așa e propunerea inițială. Deci asta cum e propunerea? Nu că 4.000, că 7.000, că 3.000. Dacă putem ajutăm, să nu fie supărări că pe ăla l-ai ajutat mai mult sau pe ăla l-ai ajutat mai puțin. Părerea mea. La propunerea domnului Petru, cine se abține? Cine este împotrivă? Cine se abține? Eu mă abțin. Cine se abține? Eu mă abțin, n-am înțeles nimic. Toată Nu lumea, înțeleg. da? Adică, Deci, Pentru ce familie să acordăm? Deci el dacă lucrează ani de zile în Italia și a făcut dită mai vilă, Doamne ferește, nu doresc la nimeni. Se întâmplă, Doamne ferește. Păi hai să-l ajutăm de aici să-l ajutăm. El plătește niște taxe, lucrează acolo, plătește taxe, impozite acolo. El lucrează cu ce? Cu ce ajută statul român la urmă? Ce le ajută pe noi? Nu-i voi, eu am lucrat atâția ani. Înțeleg, la referendum, domnul Petru, înțeleg. Da? Da? Când vine la noi în Italia. N-ai ce discuta cu el, că așa se uită la tine, uite mai de aici. Știți și când Doamne ferește are, nu mai știi rămâne. Vă înțeleg, știu. Cine este pentru propunerea inițială? Dani, nu înțeleg cum ești. Eu sunt amândouă. Eu sunt amândouă. Sunt funcționari. Da? Pentru? Da. Așa, Stemiuc. Serdenciuc. Pentru a doua, da? Ați găsit fără atunci. Deci pentru a doua, A doua, Deci, pentru propunerea inițială. Eu nu zic așa, să dea Dumnezeu să nu fie voi de nici Doamne ferește. Și cred că nu va fi așa dezbaterea. Acum am modificat o să l-am gândit dintr-o dată s-a întâmplat. Se abține cineva? Este cineva împotrivă? Da, pentru tu n-am văzut. Eu am votat pentru ceea ce au propus. Păi acum, pentru propunerea de 3.000 de lei, cum votezi? M-am Te abții, da? Abține. Să nu cu integrate și 3.000 de lucruri. Păi sunt de acord cu 3.000 și cu 4.000 pentru cei repatriați. 3.000 mai puține, i-a fost bine cu 3.000. Dar nu am fost de acord cu 3.000. Stați puțin, dar trebuie 3.000 pentru toți, nu? Pentru calamități. Păi cum ai? Dar să se separă, 3.000 Nu, puțin, avem două propuneri, a domnului primar și a mea. De ce propunerea mea a fost așa? 3.000 pentru toate celelalte categorii, mai puțin cea 4.000 pentru repatriere. Da, asta ce am propus. Propunerea de 4.000 pentru repatriere a avut 5 voturi pentru și 6 abțineri. Nu. Da? Propunerea inițială de 3.000 de lei. Nu înțeleg că sunt pentru, nu? Mai votăm încă o dată. Dar normal Păi să da, votează după pe aceea copii. Bine, bine, eu înțeleg că sunt pentru așa ceva. Nu s-a decis 4.000 de lei, acum s-a 3.000. A, și pentru... Evident că sunt pentru. A, mai spune o dată la vot, că eu nu am înțeles. Cine este pentru propunerea inițială? Deci toată lumea se înțelege, da? 3.000. Da, sigur că sunt pentru. Păi n-ai ridicat mâna, așa că Dar sunt pentru și pentru propunerea mea. ești pentru, bineînțeles că ești, eu am scris că ești pentru, dar să le chiar mai spune și la față. Deci nu știu, gata, da, sunt pentru. Mergem la punctul 7, prezentarea adresei numărul 106, 16 aprilie 2026, se cercăm primul FAO SR, prin care se solicită constituirea unui drept de acces, utilizare, modernizarea liniilor scrise în CFR. Da. Deci, firma Seccetor Green Power SRL a inițiat o procedură să construiască un parc fotovoltaic Suceava 1 în anul 2025. Și în sensul ăsta a obținut o parte din avize, a obținut autorizații de construcții de la Primăria Comunii Bărbăuți, o certificare de urbanism de la noi. De la Consiliul Județean a fost emis tot un certificat de urbanism numărul 117 a 2024. Ei intenționează să facă un parc fotovoltaic. Pentru aceasta vor face lucrări de construire pentru traseu de cabluri electrice subterane și fibră optică aferentă. În sensul ăsta, ei ne-au făcut adresa cu numărul 106 din 16 a 4 a 2026
Și spun că pentru transportul echipamentelor agabaritice ce vor fi folosite la construcția și operarea parcului fotovoltaic pe întreaga sa durată de existență și pentru a facilita în general accesul la acesta și la oricare dintre componentele sale, este necesară utilizarea căilor de acces externe, drumurile identificate prin cărțile funciare numărul 39917 și 39921, aflate pe raza Comunei Bălcăuți, și executarea unor lucrări de modernizare a drumului existent în zona identificată în cartea funciară 39917. Beneficiarul proiectului intenționează să amplaseze o serie de cabluri electrice în subteranul drumului de exploatare agricolă de pe raza Comunei Bălcăuți, identificat în cartea funciară numărul 39921, teren aflându-se în proprietatea Comunei Bălcăuți. Potrivit dispozițiile articolului 12 din Legea Energiei numărul 132 din 2012, prin care se acordă titularilor autorizațiilor de înființare a capacității energetice un drept de uz și servitute asupra terenurilor și bunurilor în proprietate publică sau privată a altor persoane fizice sau juridice, pe durata lucrărilor de realizare, respectiv de funcționarea capacităților energetice, exercitarea acestor drepturi asupra proprietăților statului și ale administrației teritoriale afectate de capacitățile energetice, realizându-se cu titlu gratuit pe toată durata existenței acestora. În acest sens, ne solicită să aprobăm printr-o hotărâre a Consiliului Local constituirea unui drept de acces, utilizare, modernizare, consolidarea drumului de exploatare identificat în cartea funciară numărul 39917, precizat în anexa 1 și ilustrat în anexa 2 în planul de situație localizare drumuri, în favoarea SCSO prin Power SRL pe toată durata de existență a parcului fotovoltaic. Și constituirea unui drept de amplasare de rețele de cabluri subterane, precum și a unui drept de acces, utilizarea drumului de exploatare identificat în cartea funciară numărul 39921, precizat în anexa 1 și ilustrat în anexa 2 plan de situație localizare drumuri, în favoarea SCSO prin Power SRL pe toată durata de existență a parcului fotovoltaic. Aceasta este solicitarea lor. Noi o prezentăm să spuneți ce părere aveți, dacă sunteți de acord ca în ședința de luna iunie să putem iniția un proiect de hotărâre sau dacă aveți întrebări să le transmitem. Dar mai precisul. Păi eu vă scot partea și Deci este terenul din spatele fermei Negosina, Forța Bogdania, la Gigi. Partea dinspre monument, e vorba de vreo 47 de hectare de teren agricol. Din cele 50 care au fost aparținut Crăciun. Așa. Dar eu aș avea o întrebare. Firma Top Green are autorizațiile necesare pentru... Am să vă rog să puneți întrebările așa, noi să ne adresăm adresa oficială înainte de a da această hotărâre de Consiliu să vă răspundem la toate întrebările. Deci, noi putem da un acord pentru că investiția fără discuție va crea anumite avantaje din punct de vedere financiar pentru bugetul localității noastre. Păi, din impozitul pe care îl plătesc la stat, o parte se virează din sume defalcate către bugetele locale. Și sumele sunt absolut importante. Dacă mai aveți alte întrebări și o să fac... Deci, aș vrea să știm dacă se nu dă un acord, vor avea abidere, să nu rămân investiția undeva în aer. Și să nu deranjeze și după. De exemplu, el începe să sape și cine are pământ pe acolo nu poate trece pe drumul ăla. Iar regulă sunt foarte puțini utilizatori. Este... Bine, dar trebuie să ține cont. Unul, ori doi, și cu... Deci, nu este un drum care merge sus și se pare că le arătă răurea. Nu fi blocat. Este în dreapta, spre... Nu, este la monument, spre costul de cantor, uite sus. Drumurile cine le face? Ei. Dar e un singur drum, nu două. Dar asta de la intrarea de la VRT, 209 de, nu de la 17, nu-l fac, nu? Nu. Ăsta este privat sau cel cu carpațian? Nu. Numai zonul ăla mic. Celul gimnază drumul ăla. Are vreo 3 pasuri, nu?
Nu știu exact. Să nu se preseze peste o stradă. Bun. Dar spuneți-ne noi ce dăm dreptul de a folosi drumul. Ce garanții avem că vor efectua și moderniza drumul? Păi nu asta. Dacă puteți să întrebați, să dați-o așa, și dacă ei fac săpături, că am înțeles că vor pune și cabluri sub drum, prin drum. Fac ei sau lucrează cu altă firmă? Ei și sapă, da? Și firma respectivă intră în faliment, care îi sapă. Și distruge drumul existent și rămân șapte. Cine suportă? Noi, după aia, ca și comunitate, trebuie să mergem să reparăm, să nu se implice alte cheltuieli din partea noastră a primăriei. Atât timp, dacă îmi permiteți, că atât timp cât primăria va avea de câștigat, cum ați spus, niște bani care vor veni la bugetul local, indiferent de derajul pe care vor crea pentru drumul agricol și totuși a primărie, binevenită. Dar dacă nu beneficiem de niciun suport financiar pe partea asta, nu știu cum trebuie de multe întrebări. Adică nu aș vedea primăria să nu se aleagă cu nimic. Din punct de vedere financiar, dacă crește bugetul primăriei, este foarte... Nu, bugetul să crească. Da, domnul profesor, dar noi după ce o să facă ei parcul ăsta avem beneficii, dar apoi noi fac ei parc, noi avem deranj. Și nu suntem siguri că ei vor fi dar fermierii care ce vor fi. Eu nu vor fi, pentru general. Drumurile sunt de existente, nu că ele fiți acasă în drum. Nu se există. Adică poate să fie că drumurile sunt drumurile sunt existente și sunt ce plătesc primărie mai exact. Păi eu pentru drumurile nu avem certificat de drumul. Da, e asta. Autorizația de construire. Fiecare 1% din valoarea investiției. Sume colosale. Și să nu deranjeze, adică să nu deranjeze cei care utilizează drumul. Dar nu se legătură, două persoane. Oricum trebuie să în sapă e lucrurile. Da, să zic. N-are cum să faci capul de în sapă. Să nu doresc foarte mult, poate deranjă. Adică nu se pot merge să-și facă treaba. Autorizația de construire se impune o limitare la timpului de execuție. Deci ai un control. În cerul local și investițiile altor fermieri, care e o limită de timp. Și dacă îl blochează, Poate unul din țări și cazul și dacă în perioada de zăpare a fost, e o limită de timp. Foarte iată, și vorba să poate lucra și ea pe rând. Corect, să-și poate lucra pe rând. De asta zic, schimbul de drum asta eu vă explic. Deci, la intrare liberă, la 5, este un stânga, un drum care ajunge sus, unde este un bazin de deget, de la ferm, din vârful de apă. Care este lateral puțin dreapta. Nu încurcă pe nimeni. Deci asta au acces prin toate părțile. Au acces. Acum aveți alte întrebări? Eu am o întrebare cu cadrul ăsta de la stație din Clopia să putem ceva în istorie, dar sunt gaja din Clopia. Vreau să vină urma și să vedem în ce situație sunt. Așa nu pot să vă spun. Așa s-a întâmplat într-o dată, de prevăzut, și aici cadrul ăsta. Bine, mulțumesc. Domnul primar, eu propun să faceți protecțul din nou pe solar. Dar și eu vin cu o propunere să achiziționăm tuburi de diametru de 100. Dacă nu mergi de astea de 60. Deci nu e frumos, domnul primar. Odată noi ce facem, din cauza la, nu știu ce, de multă lume nu facem, stricăm și nu mai facem la loc. Deci cetățenii au sesizat, trebuie să merg cu bucătăria să arătă la domnul Frasniuc, roată, să părinte. Nu știu cum faceți. Are pistă. Are pistă, da, nu, dar era pistă. Eu cu diametru de 1000. Nu rezolv problema, pentru că acolo s-a pus grătar. Nu spunea grătar, făcea față și acel tub pe care l-am pus. Și aici vă spun la modul cel mai sigur, pentru că un pic mai în față traversează pista de biciclete, care are același tub și care apa întâi a trecut prin tubul ăla și apoi prin tuburile de mai lavare un pic, cu același diametru. Dar fiindcă s-a pus grătarul s-a înfundat, apa a revărsat pe colar.
Eu nu pot să merg să păzesc dacă cineva pune grătar sau nu și nici nu mi-aș dori să creez deranj la 5-6 gospodării care au avut un pic de suferit din cauza revărsării apei. Dacă cineva își asumă că verifică podul când vine ploaia, nici o problemă. Domnul primar, vă contrazic, deci au fost violare proprietății private. Noi suntem clar răspunzători de tolata noastră, nu a domnului. Deci în momentul în care dacă ar fi cine făcut, că este proprietatea noastră, noi facem, trebuie să respecte. Sesizăm poliția să vedem cine a făcut? Nu este o problemă, avem camere, dar nu fac. Deci facem convenit la 5 familii și la jumătate de sală mai ieftin. Dacă intrați în poziția celor stâlpilor de la electricitate, puneți voi stâlpul în scapă și trece. Dacă mergi pe aia veche de tablă de atâta ea, eu am avut certuri de adevăr, am avut și bunăvoință, am făcut trecerea, dar dacă se cineva a încurcat sau nu știu, o gândit altfel, nu mai este din asta. Eu nu doresc ca la prima ploaie să mă duc din nou cu utilajele, să intervin, nici pentru noi nu este așa de să stai în ploaie acolo, am fost și eu și domnul Cristian și oamenii care au lucrat și nu este așa de plăcut. Vrei să faci un bine și până la urmă te trezești că faci rău altor, faci bine la 2-3 oameni, faci rău la 6-7 oameni. Nu știu dacă una cu alta să... Dar nu am nimic împotrivă, dar nu e diametru de mine. Și am explicat de ce. Mergem cu altă propunere. Hai să facem pistă de biciclete cu subgardul nou și tot punem în după acolo. Eu zic să facem o pasarelă. N-am înțeles ce ați zis, dar prin procesul verbal sau nu? Că n-ați dat nume exemple și m-ați băgat în ceață. Nu mă prindeți. Atunci spuneți. Dar nu este nici corect. Au venit o foaie, s-au dus fondul și alt cetățenul procedura. Și pentru mine era fost. În momentul când veneam de școală, treceam la Frasmiu. Scoteam 1 kilometru, 2 kilometri care... Eu sunt de acord să mai fac o dată fondul, dar nu sunt de acord să mai intervin dacă m-am ridicat. Să nu am sesizat după aia de altă parte, pentru că nu ne jucăm de șoarece și pisică. Mai avem destul de lucruri și nu cred că... Părerea mea să devină diametru. Dar nu e ca din diametru. Era... Dar sunteți mai aproape. Și a revărsat și în dreapta, a revărsat și în stânga. Am fost la Casina. Aici, am trecut roțile, erau în apă. Pe domnului, de exemplu, cum îl cheamă? Bujarea. El a trecut prin curte, nu e nicio plăcere. Coleagă și intra în graj. Nu pot să fac deranjul oamenilor pentru că... Eu nu mă joc de șoarece și pisică, o facem, o nu facem. Ori suntem serioși? Da, dacă am face noi sub gardul la oameni, cum ar rezista? Nu putem face sub gardul la oameni. Este exclus. Este spațiu verde, este urmat și nu se Nu drumul, dar pe sus, doar am zis că lăsăm 1 metru la oameni și ușor pentru întreținere. Și pentru oameni, când vine bordul, de exemplu, la de zi cu zi, el de la Frasmiu și el se va decora jos. O singură, și câștigăm noi. Dacă nu, el face pe așa ceva. Eu am spus, eu nu sunt împotrivă. Nu este greu să mai fac o dată pod. Dar dacă se mai întâmplă lucrul ăsta, eu nu mai intervin. O să meargă cine e propus. Și eu ce sunt Nu mă pot să la care din coasă. Și la oameni trecând data pe curte. Nu, aveți dreptate. Eu înțeleg, dar și oamenii trebuie să înțeleagă. Se face pentru cetățenii. Eu sunt de acord cu cetățenii am fost. Deci, dar inițiativa a fost. Eu nu ca așa o inițiativă. S-a sfârșit inițiativa noastră. Acum am rămas și fără firul ăla. Era vecinul, el a spus și l-a luat un bani. Da, dar acum am rămas fără tot și fără fiatul. Fiatul ăla rămas și legi. Acum nu mai poți legi. Da, eu am spus că sunt de acord, dar asta înseamnă... Alexia Blasă, de aia Sunt 2 consilieri care circulăzesc acolo, domnul Vasile și domnul Crăjinovski, să verifice grătarele. Eu fac totul, nu și n-am încercat de problemă. Și vreau să mai ajung în situația în care am fost. Nu este plăcut nici pentru mine să fac deranjul oamenilor. Și oamenii nu au nicio vină să ajung în situația asta.
Pentru că niciodată nu s-a întâmplat la negociarea unui proiect. Uite că acum s-a întâmplat. De ce? Pentru că unii oameni au crezut că acel grătar o să oprească nu știu ce. Drumul meu este drumul original. Județean. De ce cu dumneavoastră? N-am zis că la dumneavoastră merge ca nu, deci eu vă zic cinste de oameni, zic că nu pot să ajungă la dumneavoastră. Spun, deci vrem să zic și mie, este domnul Mangiu, domnul Mangiu, dar nu știu dacă și mie, și mie. Eu trebuie să merg cu butelia roată pe sat, nu putea să mergeți, dar alea să orice. Domnul Mangiu, că a văzut ce era acela, că după tot efectul ăsta. Nu văzut, dar cetățeanul nu crede, dar atâția ani au fost inundații aia cum și unii veneau și filmau și fotografiau ce s-a întâmplat la Călău. Despre drumul la noi. Da, secretar, vă zic că era un pod frumos, nu mai trebuie să merg. Și dacă te vă întâlne, tot pe acolo merg. Așa trebuie să merg. Nu merge de dați acasă. Să dai ca că Nu era rău. Dar nu era tot grătar. Dacă mai sunt și alte intervenții.